Bună ziua, mă numesc Pellegrini Lilla și azi vom discuta despre o resursă pentru clasa 5-a și anume unități de măsuri pentru volum. Desigur, resursa este la disciplina matematică. Să ne apucăm de treabă. În resursa noastră avem trei aspecte pe care le vom parcurge, vom măsura, vom face anumite transformări și vom aplica cele învățate. La măsurare, o să vă rog să luați manualul de matematică, dacă l-aveți la îndemână, și să măsurați lungimea, lățimea și grosimea manualului în milimetri. O altă sarcină ar fi să încercați să desenați un cub în caietul vostru cu latura de 2 cm. Cât credeți voi că ar fi volumul acestui cub? Și o ultimă sarcină, un ultim exercițiu de început ar fi dacă avem un acvariu cu dimensiunile de 30 de centimetri, 20 de centimetri și 20 de centimetri, ați putea să calculați câți litri de apă încap în acel acvariu. Chiar dacă acum nu știți, până la sfârșitul, după ce parcurgem această resursă, veți putea să răspundeți la aceste întrebări, la ultimele două. Ce înseamnă a măsura? A măsura înseamnă că dacă avem acel paralipiped roșu care îl vedeți, încercăm să comparăm volumul paralipipedului cu volumul unui cub care are latura unitate. Adică încerc acest paralipiped să-l umplu cu cubulețe mici, toate care au latura de 1 cm, de exemplu, în această situație. Și atunci volumul paralipedului de fapt va fi un număr însoțit de unitate de măsură. Cum calculăm acel număr? Păi avem 7 cubulețe pe lungime, 3 cubulețe pe lățime și tot 3 cubulețe pe înălțime. Adică e 7 ori 3 ori 3, adică 63 de centimetri cubi. Adică centimetri cubi e volumul unui singur cubuleț, ca și acesta de aici. Unitatea de măsură în sistemul internațional este însă metrul cub. Pe această imagine vedeți un metru cub de lemn, adică vedeți că acea ladă în care se află lemnul este fiecare din laturile cubului sunt de un metru. Adică putem să spunem că un metru cub este volumul acestui cub care are toate dimensiunile de un metru. Dar acum, în viața de zi cu zi, nu întotdeauna e ușor să exprimăm orice volum în metri cubi. De exemplu, volumul acestui cub Rubik nu putem să-l exprimăm în metri cubi pentru că este mult mai mic. Adică ne-ar trebui fracții zecimale subunitare. Și atunci avem și niște submultipli a metrului cub, care sunt, după cum v-ați așteptat, milimetru cub, centimetru cub și decimetru cub. Milimetru cub puteți să-l întâlniți, de exemplu, dacă vă faceți analizele. Observați că la analize de sânge apare că îi pe milimetru cub. Centimetru cub ar putea să fie volumul unui zar de joc care are muchia de 1 cm. Un decimetru cub deja este volumul unui cub care observați e format din câte 10 astfel de cubulețe. Dar aici trebuie reținut că într-un astfel de cub, deci un cub care are volumul de 1 decimetru cub, încape exact 1 litru de lichid de apă. Sunt util ca să folosim și multiplii metrului cub. De exemplu, pe acest grafic puteți observa volumul de lavă care a erupt în diferite părți a globului nostru și în perioade de timp diferite. După cum știți, multiplii metrului cub sunt decametru cub, hectometru,
cub și kilometru cub, exact la fel cum am avut multipli la metru sau la metri pătrați. Numai de data asta, fiecare unitate de măsură este la puterea a treia. Cum se transformă aceste unități de măsură? Păi încercăm la fel ca și până acum să reprezentăm pe o dreaptă unitatea de măsură, metri cub, pe urmă submultipli, respectiv multipli, numărul de schimb care este de la o poziție la alta, de data asta este 10 la 3, adică 1000 de fiecare dată, adică vom înmulți sau vom împărți cu 1000 dacă trecem doar de o singură, de un singur punct. De exemplu, din centimetri cubi în metri cubi vom împărți, dar cum trecem peste de două ori peste numărul 1000, împărțim cu 1000 ori 1000, care poate mai elegant și mai simplu scris este 10 la 6. Dacă vrem să transformăm din hectometri cubi în decimetri cubi, atunci vom înmulți, dar deoarece trecem peste 3 segmente, vom înmulți cu 1000 ori 1000 ori 1000, adică 10 la puterea 9. Adică, de data asta, trecerea peste fiecare segment înseamnă o mulțire cu puterea 10 la 3. Peste câte segmente trecem, avem 10 la puterea 3. Într-o direcție facem înmulțire, în cealaltă direcție facem împărțire. Deci, aici am făcut împărțire, aici avem înmulțire. Să vedem niște exemple concrete. La fiecare din aceste transformări vom face înmulțire, pentru că transformăm din ceva mai mare într-o unitate de măsură mai mică și pentru fiecare stabilim peste câte segmente am trecut. De la decimetri cubi la centimetri cubi e un singur segment, deci înmulțim cu 1000. Rezultatul e 5000. De la metri cubi la decimetri cub, trecem tot peste un singur segment, adică rezultatul, tot cu 1000 înmulțim, numai de data asta este cu fracții zecimale, dar înmulțirea se face simplu prin mutarea virgulei. Rezultatul ne dă 600. Și la ultima, din decametri cubi, transformăm în decimetri cubi, adică de data asta am trecut peste două segmente, adică mulțim cu 1000 ori 1000, adică 1.000.000, ceea ce înseamnă că mutăm virgula 6 cifre. Adică rezultatul ne dă 40.000 de decimetri cub. Transformarea în direcția cealaltă, adică din ceva mai mic, din decimetri cubi în metri cubi. Asta înseamnă deja că vom face împărțire. Cum este un singur segment, vom împărți cu 1000. Dar împărțirea cu 1000 se face tot așa prin mutarea virgulei. Un alt exemplu, aici e 6000 împărțit cu 1000, care ne dă un număr natural, adică 6. Și la ultimul, deja de la centimetri cubi mergem la decametri cubi, care deja înseamnă că am trecut peste 3 segmente, deci vă dați seama că aici avem un 1 și 9 zerouri, adică trebuie să mutăm virgula 9 cifre și rezultatul ne dă acest număr foarte, foarte mic. Să aplicăm cele învățate, să vedem cât ar fi volumul paralipedului și cât ar fi volumul cubului. Desigur, dimensiunile paralipedului sunt, avem lungimea, lățimea și respectiv înălțimea. La cub situația este mai simplă pentru că toate dimensiunile sunt egale. Deci putem să zicem că peste tot
muchia cubului este egală cu... Și atunci, o problemă. Avem două acvarii, unde aici vedeți dimensiunile. Trebuie să calculăm câtul dintre volumul acvariului mare și cel mic. Păi pentru asta calculăm volumul acvariului mare cu formula care am văzut-o înainte, lungime ori lățime ori înălțime. Calculăm volumul acvariului mic și prin împărțire aflăm că volumul acvariului mare este de 12 ori mai mare. Dacă acvariul îl umplem cu nisip, pietre, plante și desigur pești, atunci putem să spunem că 25% din volumul acvariului mai mare este reprezintă decorațiunile, restul acvariului este apa. Cum am reușit să calculăm câtă apă este în acest acvariu? Aici avem dimensiunile, nu uitați că am calculat adineauri deja volumul acvariului. Apa e 75% din volumul acvariului. Dacă facem acest calcul, adică 75 pe 100 ori 3000 de 2250, dar vrem să transformăm acest 2250 cm3 în decimetri cubi ca să putem să exprimăm rezultatul în litri. Un alt exemplu se referă la transport. Avem un tir. Observați că la spațiul de depozitare al tirului îți date aici dimensiunile. Și întrebarea e care este volumul maxim pe care îl poate transporta acest tir. Este tot un paralipiped, deci dacă vrem să calculăm volumul maxim, înmulțim lungime ori lățime ori înălțime și ne dă 57,33 metri cubi. Dar în acest tir se vor transporta niște mașini de spălat, care desigur sunt asamblate în niște cutii de carton. Săgeata asta înseamnă că trebuie păstrate în această poziție, adică nu putem să le culcăm în momentul în care le încărcăm în tir. Și la cutia de carton sunt date dimensiunile, deci putem să calculăm volumul ambalajului. E aceeași formulă, lungime ori lățime ori înălțime și observăm că ne dă 380.250 cm3. Și dacă trecem la încărcarea tirului, întrebarea e câte mașini de spălat, numărul maxim de mașini de spălat, poate să transporte tirul. Păi pe lungime ne iese că putem să așezăm 20 de cutii, deci am împărțit lungimea tirului la lungimea ambalajului. Pe lățime împărțim tot așa lățimea tirului la lățimea cutiei de carton. Ne dă cu virgulă, dar e sigur că nu putem să punem decât număr natural, adică 3 cutii. Și pe înălțime, făcând tot așa o împărțire, ne dă 2,3, adică în cap două șiruri, unul peste altul. Deci, în total, avem 120 de cutii. Ca și temă, o să vă rog pe fiecare din aceste desene să explicați din câte cuburi este format, cum latura fiecărui cub este 1 cm, să încercați să exprimați volumul fiecărui corp. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și să ne vedem la o altă resursă în curând. La revedere!